Gata. Aia o facem. Da. Pentru toți verii lui, pentru Răzvan, pentru Malu, Alex cumnatul lui, Alex vărul lui, cumatru Cornel, Alex cumatru și pentru șeful lui, pentru domnul Nicușor. Să rămână de la nașul mare, valoarea se vede bine de la mare înălțime. De joc. Și cumnatul lui Dorin. La socru mare! De la Mari! 50 de euro pentru valoarea lui Nașu Mare și toată masa lui Nașu! 3 minuțele la Nașu Mare aici. Hai! Trombonelele. Și la noi si major armonic. Hai! Da. Da, în 10 nou. Da! Hale! Yes, yes. Aha. Yes, the boy. Haide, haide, iau nașule! Au valoare, se vede bine! La la la, la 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 la. Valoarea se vede bine! Solo! Din partea lui Manu! Pentru valoarea lui Nașu Mare! Adis de listuri! Și din partea lui Nașu Mare pentru Manu să-i dea Dumnezeu fericire. Ia-o-ți! Valoarea se vede bine! Hai, hai! De la mare înălțime! Solo! Și bineînțeles și pentru vărul lui, pentru Naldo, să știe. Valoarea se vede bine! Solo! Și pentru unchiul lui Cano, să știe. Alo! Iauzi! Vreau să audă tot regatul. Unul e Adis de Listu. Ne mândrim și avem curaj, că avem cel mai dulce naș. Vreau să audă și Ardealul. Unul e Adis de Listu. Avem cel mai dulce naș. Ne mândrim și avem curaj. Yes, Haide și pune! yes, yes. Și ultima strofă ce spune? Solo, de la Răzvan, pentru valoarea lui Nașu Mare. Și bineînțeles pentru Huliganul, să știe, trească. Huliganule! Huliganul lângă mine. Say, aha. Mă mândre și-mi pare bine. Nepotul lui preferat, Nașu Mare. Nepotul meu preferat. Hai. Au să vorbe cu adevărat. Haide, haide, nașule, să vedem pe-i valoare. Lasă audă pământul. Este Adis de Listu.